Lecția 107. Adevărul va corecta toate erorile din mintea mea. Lecția aduce o idee foarte vindecătoare, mai ales pentru mintea care s-a obișnuit să se judece mult. Nu trebuie să repari singur tot ce e strâmb în tine. Nu trebuie să găsești cu mâna ta fiecare gând greșit, fiecare teamă, fiecare blocaj, fiecare tipar vechi, ca apoi să le corectezi pe toate prin efort. Lecția spune că există ceva mai puternic decât toată această muncă obosită de a te repara. Adevărul. Asta schimbă mult tonul interior, pentru că, de obicei, când observăm că suntem în frică, în confuzie, în reacție, intrăm imediat într-o a doua problemă. Ne luptăm cu noi înșine pentru faptul că suntem așa. Nu ne ajunge că ne doare ceva, mai adăugăm și verdictul. Nu ne ajunge că suntem confuzi, mai adăugăm și rușinea că ar fi trebuit să știm mai bine. Lecția intră exact aici și aduce altceva. Corectarea nu vine prin atac, vine prin adevăr. O eroare, în limbajul cursului, nu este un păcat definitiv și nici o dovadă că e ceva iremediabil greșit în tine. Este o percepție falsă. O interpretare care pare reală, dar nu este adevărul despre tine, despre ceilalți sau despre viață. Asta contează enorm, pentru că schimbă tot. Dacă eroarea este doar o vedere greșită, atunci ea poate fi corectată. Nu trebuie pedepsită, nu trebuie dramatizată, nu trebuie transformată în identitate. Adevărul, în lecția asta, nu vine ca o forță dură care îți dărâmă mintea. Vine mai degrabă ca lumina într-o cameră în care ai stat prea mult pe întuneric. Nu luptă cu umbrele, nu le ceartă, nu le analizează la nesfârșit. Doar apare și în prezența lui, multe lucruri care păreau mari se reașează. Uneori asta se simte foarte simplu. Un gând care își pierde puterea, o vină care nu te mai convinge la fel, o situație care nu mai pare fără ieșire. Lecția 107 e foarte importantă și pentru că scoate presiunea de pe controlul mental absolut. Mulți oameni cred că vindecarea înseamnă să-ți gestionezi perfect mintea, să nu mai ai gânduri grele, să fii tot timpul clar, calm și bun. Dar lecția nu cere perfecțiune psihologică. Ea spune doar că atunci când alegi să nu te identifici complet cu eroarea și lași adevărul să intre, corectarea începe. Nu prin forță, prin expunere la ceva mai real. Asta poate aduce multă blândețe în felul în care te tratezi. Poți observa o teamă fără să o transformi într-o sentință. Poți vedea un tipar vechi fără să spui imediat că n-ai învățat nimic. Poți recunoaște că iar ai căzut într-o reacție fără să te zdrobești pentru asta. Pentru că adevărul nu are nevoie de violență ca să repare ce nu este adevărat. El doar are nevoie de puțin spațiu. Pe măsură ce practici lecția, începi să vezi că multe dintre problemele tale interioare sunt de fapt construcții mentale repetate. Nu în sensul că nu dor, ci în sensul că nu sunt esența ta. Și când începi să simți asta, apare și speranța adevărată. Nu speranța agitată că poate într-o zi o să fie bine, ci sentimentul simplu că ceea ce e fals nu poate rămâne pentru totdeauna dacă nu mai este hrănit. Poate cea mai frumoasă parte a lecției 107 este că îți redă încrederea într-un proces mai profund decât analiza fără capăt. Nu trebuie să înțelegi totul dintr-o dată. Nu trebuie să descălcești singur fiecare nod. Uneori e suficient să spui: există un adevăr mai mare decât gândul acesta, decât frica aceasta, decât povestea asta veche. Și exact de acolo începe corectarea. Invitația lecției. Adevărul va corecta toate erorile din mintea mea. Și apoi stai puțin cu întrebarea. Dacă nu ar trebui să mă repar prin luptă, ci doar să las adevărul să intre, ce s-ar înmuia azi în mine? Lasă întrebarea să stea puțin, fără grabă.